Ioane, hai sar, sar de acolo, de unii doi ăștia. Hai, sar de acolo, sar. Hai, sari. Nu, de acolo. Hai, du-te, sar. Hai, Oani. Ha? Sar, Oani. Hai, Oani, sar. Ha? Hai, vine, hai, sar. Și ce i-a dat? Nu, telefonul e la mine. N-are nimic. Ce-i făcut, mă? Hai să duc așa? Hai. Așa? Așa? Du-se sari, Ioane. Și Hai. băietul, și băietul? Hai. Să băietul, de acolo. Hai. Așa, Ioane, sari. Sari, Ioane. Sari. Hai, sari. Hai, Ioane. Hai, sari. Hai, sari acolo. Ha. Sari? Hai, dă guriță, hai. Vii de guriță, hai. Dă-mă guriță, băi. Ionuț. Ionuț.